Deci, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom unge clătitele cu dulceață de smeură. Deci, hai să începem. Deci, dacă știți unde este ăsta, apăsați butonașul de like. Bine. Hai să vedem. Acum ghiciți unde este. Aici era. Dacă ați ghicit, nu uitați să băgați un mare like. Și acum hai să începem adevărata chestie de un sclătitere de uță. Se simte mai fină. Ca din copilărie, măcar să știu să ung niște de-astea. Dăm aici. Și o să, în următorul videoclip o să vă prezint toate desenele care le-am făcut. Cine a făcut această dulceață? De casă. Cine a făcut-o? Mica. Cine? Mica. E foarte bună. Dulceața de casă e mai bună decât dulceața de cumpărat. Dar hai să vă spun. Pentru magazine. Hai să vă spun o chestie. Deci hai să spun. Dacă mergeți odată la magazin, vă luați ceva și mâine mergeți să vă mai luați. Dar lucrurile s-au stricat în magazinul ăla. Dacă vreți să știți. Adică? Păi adică nu mai poți să le mănânci. O să mor dacă mănânci stricat. Dacă îți cumperi o supă de aia, dacă îți cumperi o carne foarte iute și ți-a plăcut, înseamnă că o să mănânci iute pe viață și o să mori. Ai terminat clătitul? Deci, hai să continuăm acest videoclip. Și câte like-uri vreți să strângem? 1000 de like-uri. Dacă strângem 1000 de like-uri, vom face partea 2 cum o să vă prezint desenele. O să fac partea 2 cu mâncare. Dacă văd 1000 de like-uri la acest episod, o să fac și partea 2 cu mâncare. Dacă vreți să vă o dulceață de casă, nu uitați să băgați un like. Și de unde le dai dulceața de casă? Dacă aveți o bunică care e gospodară și are de astea, are treabă multă, Gospodină. are gospodină, înseamnă că puteți să vă faceți, dar dacă nu aveți o de asta care nu lucră, înseamnă că nu vă puteți. Sau mămică, sau orice vreți, orice aveți voi. Sau tușică, nu. Dacă aveți ceva pe ceva gospodar, puteți să vă faceți. Fratele, nu, vă poate face. Bun, ați terminat? Am terminat, punem aici. Trebuie să un pic, că e dulce. Timpul învelitului. Habacadabra! Cum o să se facă învelitul singur, fără mâini. Ați văzut cum s-a băgat ăsta singur, fără mâinile mele? Ați văzut? Mâinile magice. Hai să vedem ce gustare. Ce gustare? Mama, îți plimbă limba în gură cât de bună poate fi, mamă. Ce faci? Să plimbă limba în gură cât de bună poate fi. Ne arăți, te rog, și interiorul? Cum arată? Uitați. Nu, așa. Uitați interiorul.
Stai. Super. Cam așa arată interiorul. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un mare like. Ne revedem data viitoare cu desenele care să vi le arăt. Pa, pa!